Salutare, numele meu este Patrick și bine v-am regăsit la primul episod de Shadow Fight. Shadow Fight 2. Așa, Shadow Fight 2, în acest episod, nu știu, n-am mai filmat de mult timp, foarte mult timp, din cauza că mi s-a spart tableta și nu mai am avut ce să filmez. Și cred că se va vedea, nu știu, cred că se va vedea spart la voi, zic eu, că la mine tableta e spartă, dar las o duc să o repară, asta e. Trebuie să-i... Mi-a dat pe... Bun, prima, perfect. Să dăm mai încet. Bun, am reușit. Sunt totuși mai tare. Bine am vorbit, dar eram concentrat și asta e greu. Așa. Am băgat pe Special Edition și de asta primesc așa de mulți bănuți. Bănuți. Nu, da, nu știu care e ideea de se încarcă așa de greu. O să dau pauză și până se... las că s-a încărcat. Până la urmă s-a încărcat. Mergem aici la arme. Să vedem. Așteptăm. Da, nu știu ce are de se încarcă așa de greu. Cred că nu e netul bun din cauza că e foarte...